Așa, Ioana, în primul rând îți mulțumesc că ești prima cu care fac acest mini-interviu, ca să zic așa. Haide să spui foarte pe scurt câteva cuvinte despre tine. Foarte pe scurt. Eu sunt Ioana Macoveciuc, sunt, cred că în primul rând, scriitoare de cărți pentru copii, dar și pentru adulți, sunt jurnalistă, sunt, sper eu, în curând psihoterapeut dar cred că cel mai mult sunt un om de întâlnire pentru alți oameni. Da, pot să spun asta și eu, da. Așa, când ai simțit prima dată că se schimbă ceva în corpul tău? Că vorbim de 40 de ani, more or less. Voiam să zic de adolescență, dar eu zic de-a doua adolescență. Okay, aș zice pe la 41-42 de ani, așa, primele probleme mai serioase cu somnul, tot felul de dureri bizare, mai multă iritabilitate, schimbări la ten, la păr. Ok. Ce ți-a fost cel mai greu de acceptat și de înțeles în perioada asta? Faptul că sunt atât de mulți medici care nu înțeleg cu ce ne confruntăm și nici nu sunt dispuși să afle, să întrebe, să investigheze. Mă rog, lucrurile se schimbă, într-adevăr, dar mult mai greu decât au nevoie femeile, aș zice eu. Ok, da. Mulțumim. Ce lucru te-a ajutat cel mai mult? Indiferent că a fost o informație, o persoană, ceva ce ai citit, whatever, ce simți că te-a ajutat? Cred că am văzut prima oară, acum câțiva ani, un podcast cu Marie Claire Haver, care explica că toate schimbările astea pot fi provocate de perimenopauză și că există soluții pentru toate. Și pentru mine a fost ok, încă nu aveam simptome neapărat clare, dar am zis, trebuie să mă informez, ca în momentul în care încep să se întâmple lucruri, să nu mă panichez, să nu mă gândesc că mor și să știu să merg la un medic care înțelege problema, că sunt și medici care da și medici care nu, și să cer soluții. Asta a fost. Mulțumesc. Ce ai fi vrut să știi la 35 de ani? Mi-ar fi plăcut să știu că e normal să apară schimbări care să-ți schimbe viața, că e normal și să nu apară. Și să nu mă panichez, că voi găsi drumul, avem acces la multe informații, ținem legătura între noi femeile. Pe mine comunitățile de femei m-au ajutat foarte mult în perioada asta. Și să știu că împreună, cu informație și cu răbdare, o să fie bine și nouă etapă. Mersi mult, Ioana, știu că ești ocupată, mersi mult de tot, sunt super norocoasă că te-am prins.